vină și să oprește la media din polipeție, nu o să stea să facă declarații ample, să oprește zițul de o să nu trebuiască să stea în poziția aici până. Da, deci întâlnirea este informată, știu că știți contextul, dar asta a pus în moment. Bună seara! Bună seara, domnule președinte. Pe cine veți desemna premier? Pe domnul Grindeanu sau cineva de la PNL, USR, UDMR? În primul rând, sunt în drum către Polonia. Mâine o să fie o întâlnire a summitului flancului estic și e important pentru România pentru că e vorba de protecția față de drone și față de amenințări în general din partea Rusiei și e important pentru noi să subliniem că trebuie să aducem capabilități și în sud și în special la Marea Neagră. Și dacă era în drum, am fost invitat și m-am oprit la o cină cu organizatorii de la Textilvenia. legat de desemnarea premierului? Legat de desemnarea premierului, am avut, după cum știți, o rundă de discuții ieri și s-a concluzionat că o să avem o guvernare pro-occidentală, minoritară, și acum partidele sunt în perioada în care și-au asumat că vin cu condițiile pentru a susține fără a face parte din guvern, a susține guvernul minoritar. Cam aici suntem și sper să fie serios și să închidem cât de curând. Când veți face desemnarea? Când estimați? Vineri dimineața? Ar trebui ca mâine să discute ei între ei și vineri să vină la mine cu concluzii. Domnul Grindeanu are vreo șansă să-și desemne? Haideți să vedem ce agrează partidul. Mulțumesc!